Palatul Național al Copiilor este cel mai frumos loc posibil unde poți să-ți aduci copilul și să facă activități extrașcolare. Costumele. Ce înseamnă costumele acestea? Costumele pe care tocmai le-ați văzut sunt unele dintre cele mai costisitoare și greu de creat. Noi nu ne-am oprit din antrenamente, am repetat aproape zi de zi și în pandemie. Nu am avut voie în interior, am fost în parc, am fost oriunde puteam în zona de aer liber, unde nu puteam intra în interiorul instituției, atunci ieșeam în parc și sănătate curată. Mișcare în aer liber, vacanțe decât când le dăm noi, adică sunt foarte multe reguli, extrem de multe reguli. Performanța nu se face decât prin multe reguli. Tradiția este importantă pentru că asta ne definește pe noi ca și popor. 99% din ajutorul nostru este, așa cum v-am mai spus, e venit din partea părinților. Bineînțeles că cu talentul te naști, dar talentul trebuie întreținut, pentru că el e doar 10% din reușită. Bun găsit, oameni dragi! Sunt Simona Ruscu. Astăzi vă invit la o ediție a emisiunii podcast Vocea generației cu totul și cu totul specială. Sunt atât de entuziasmată, de contrariată de ce aș urma să vă spun, și anume că părinții din ziua de astăzi nu mai au timp să stea față în față cu generația la început de drum, să le spună despre cum au fost în copilăria lor, să vorbească despre rădăcini, despre valorile sănătoase, despre ce provocări au întâmpinat ei față de ce se întâmpină în ziua de astăzi. Doamne, câte aș fi urmat să vă spun eu acum ca și la alte ediții, dar ce credeți? Am aici contra-exemplul, da? O excepție de la regulă și când spun asta, mă rog și sper să fie doar începutul unui nou viitor vesel, unui viitor plin de viață și de exemple de tineri care vor deveni oameni valoroși ai României și nu știu, am foarte multe cuvinte pe care aș putea să vi le spun, dar lăsați-mă să vă prezint invitații de astăzi, pentru că sunt doi reprezentanți ai unui grup, un grup care se numește chiar Trupa AS, dar de fapt aparțin Palatului Național al Copiilor din București. Ați auzit bine, București. Nu prea înțelegem noi cum, adică vorbim despre tradiții în București. Dar bine ați venit, dragii mei! Bine v-am găsit! Dar ia să spuneți repede cine sunteți voi și de unde veniți voi. Pe mine mă cheamă Andrei. Pe mine mă cheamă Anca. Și venim din Palatul Național al Copiilor, Trupa AS. Minunat! Și câți ani aveți? Eu am 9. Iar eu am 8. Excelent! Sunteți chiar la început de drum și la școală, așa-i? Da. Da? Și îmi spuneți, vă rog frumos, mă uit la voi și nu vine să cred că sunteți reali, da? Mi se pare că văd așa două păpuși. Ce costume purtați? Ce înseamnă costumele astea de pe voi? Noi purtăm costume populare. De la Oaș. Din zona Oașului? Da. Și voi locuiți în București, așa-i? Cum Da. ați spus, da? Da, locuim în București. Și mai aveți și alți colegi care, nu știu, merg cu voi la dansuri, poartă și ei costume la fel ca și voi? Nu. Da. Da? Mai aveți? Așa. Așa. Spuneți-mi, vă rog frumos, câți colegi sunteți voi acolo la dansuri, care purtați costumele astea frumoase și care dansați împreună? La noi, la Trupa AS, suntem 40 de copii. Minunat! Și mergeți și la repetiții în fiecare săptămână? Da. Da? Câte repetiții faceți voi pe săptămână ca să vă iasă acele coreografii, acele dansuri pe care noi toți le vedem la spectacole, pe internet? Mai întâi mergem de 3 ori pe săptămână, că nu avem niciun spectacol și niciun concurs. Dar când se întâmplă să avem spectacole sau concursuri, mergem de 4 ori pe săptămână. Și ia spune-mi, te rog, te văd pe tine așa ca un comunicator. Tu ești reprezentantul în acest cuplu creat așa între voi doi? Sau cum v-ați înțeles, să vorbiți pe rând? Da. Da? Văd că ești foarte carismatică și stau și mă pierd efectiv în cuvinte uitându-mă la voi, pentru că vedeți ce mult contează să îmbraci, să porți ceva care înseamnă ceva. Vă dați seama că acum se uită toată țara la voi
și se întreabă, măi, dar cine se ocupă de copiii ăștia sau de ce poartă ținutele astea? Voi dansați și muzică, adică aveți și dansuri moderne? Da? Și chiar voi dansați și dansurile acelea moderne? Da. Da? Și faceți față așa să schimbați stilul de la dans modern la dans popular? Da. Și spuneți-mi, voi ați fost prin țară în multe locuri? Da. Da? Știți o zonă unde ați fost și v-a plăcut? Da. Ia spuneți-mi, ce dansuri mai știți voi populare? Ce alte zone de dansuri? Am înțeles că aveți foarte multe costume, mi-aș optimie cineva. Da, avem chiar foarte, foarte multe. Nu știu, dăm 2 exemple de zone. Ce zone? Maramureș. Da? Oaș, m-am lămurit, că am și văzut, da? Și Dobrogean. Dacă știi cât de emoționat sunt, dar ce emoționată sunt eu uitându-mă la ei. Dobrogea. Și Moldova? Ați auzit de Moldova? Da. Da? Și chiar dansați din zona Moldovei? Da. Și ia spuneți, mergeți și la concursuri? Da. Și cum puteți să faceți voi atâtea lucruri? Mergeți și la repetiții, și la școală, și mă uit și vă ascult? Vă și place să vorbiți, așa-i? Da. Da? V-ați și gândit ce vreți să fiți când o să fiți mari? Da. Ce anume? Eu m-am gândit să fiu constructor. Constructor? Da, că construiesc foarte multe regăuri cu 1000 și ceva de piese, o grămadă de piese. Dar mai ai și timp liber după dansuri și școală? Da. Am și timp liber. Și tu? Profesoară de dans ca Mona. Incredibil. Bine, atunci ia spune-mi acum dacă ai adus aminte de coregrafa ta, cât de bine te înțelegi cu ea? Foarte, foarte bine. Ce înseamnă Mona pentru voi? Mona este coregrafa noastră care ne-a învățat toate dansurile noastre pe care le știm noi. Și dacă ar fi să o numiți pe Mona într-un anume fel, cine e Mona pentru voi? Noi am numit o prietenă noastră. Prietena voastră cea mai bună, da? Da. Petreceți mult timp cu ea. Da. Ce mă bucur să vă am aici, în fața atâtor oameni care ne urmăresc din toată România. Mi se pare foarte, foarte frumos ce faceți, pentru că, în primul rând, am văzut ce maniere ai încă de la intrare, am văzut uite, ce ținută, nu știu, mi se pare așa că cineva vă învață foarte bine toate lucrurile astea. Și în același timp, dacă dansați și alte genuri, dansuri moderne, înseamnă că sunteți așa foarte în modernitate. Adică sunteți ca și ceilalți copii, dar mai faceți ceva în plus. Da. Da? Da. Să știți că sunt foarte mândră că v-am invitații mei de onoare. Știu că sunteți doar reprezentanții colegilor voștri, sunteți foarte mulți acolo la ansamblu, dar aș vrea să îmi îndrept atenția spre coregrafa voastră. Și vorbesc așa cu voi de parcă am 2 oameni mari în față, deși voi sunteți ca niște păpușele. Ce le-ați transmite înainte de acest moment celor care ne urmăresc? Mi-aș îndemna fratele să danseze și să învețe multe lucruri. Dar ce-ți place ție acolo la dansuri? De ce mergi tu la dansuri? Eu merg la dansuri ca să învăț să dansez, pentru că când merg la petreceri și mă întreabă lumea, tu cum dansezi? Că toată lumea arată cum dansează. Și eu zic, da, o să vă arăt cum dansez eu. Și te întreabă unde ai învățat? Da. Da? Eu le zic că fac la Palatul Național al Copiilor trupa AS. Bravo, ești minunat. Dar spune-mi și tu, te rog frumos, tu de ce mergi la dansuri? Ca să învăț să dansez cât mai bine ca fetele mari de la dansuri. Aveți și fete mari? Voi sunteți de cei mai mici? Da. Voi sunteți de cei mai mici acolo la dansuri, incredibil. Bun, să știți că pe mine m-ați convins și abia aștept să le spun copiilor din toată țara și părinților că am întâlnit, de fapt o să vadă ce o să le mai spun eu, 2 copii care vor fi vedete atunci când vor crește, pentru că acum ați zis că sunteți în casa unei vedete, nu-i așa? Da. Da? Și mai știți și unde sunteți? Da. Mai știți unde sunteți? Unde sunteți? În casa cui? În casa unei vedete foarte mare. Care ce-a făcut? De ce e vedetă? Pentru că ea face cele mai multe podcasturi. Și știți că face și surprize? Da, știi că face și surprize. Că îi se mai zice și zâna surprizelor. Bun. Și vă doriți să fiți și voi oameni care aduceți surprize în casele oamenilor? Da. Da? Ați fost deja surpriză pentru alți oameni?
Da. Să știți că pentru mine sunteți o surpriză atât de mare încât m-am emoționat și îmi vine să le spun oamenilor că România este cea mai frumoasă țară din lume. Da. Și vă mulțumesc pentru asta. Noi. Și noi vă mulțumim pentru asta. Vă mulțumesc tare, tare mult pentru că, iată, m-ați emoționat și mi-ați făcut ziua mai frumoasă și sunt sigură că faceți asta în fiecare zi și continuați pe drumul ăsta. Acum mă întorc către coregrafa, cea mai bună prietenă a unor viitori oameni de colecție. Nu știu dacă sună bine, dar sună foarte frumos. Oameni de colecție, oameni cu valori frumoase, oameni care aduc bucurie societății și așa cum te-au numit ei și permitem să-ți spun Mona și eu, mi-au transmis starea asta de prietenie și de bucurie, prietena noastră cea mai bună. Bine ai venit, Mona Teodorescu, așa cum deja ai primit o prezentare foarte, foarte sinceră. Mulțumesc frumos, bine v-am găsit și mulțumim mult pentru invitație. Ce înseamnă Palatul Național al Copiilor din București? Ce înseamnă trupa AS? Cum s-a înființat și de unde a pornit tot demersul ăsta? Că e un întreg proces. Palatul Național al Copiilor este cel mai frumos loc posibil unde poți să-ți aduci copilul și să facă activități extrașcolare. Aici ne referim și la muzică, și la dans, și la pictură, și la sport și orice ține de zona de cultură. Este un loc în care poți cu adevărat, în mod gratuit, să experimentezi și copilul tău să învețe lucruri noi alături de profesioniști. Și spune-mi, te rog, de cât timp o găsesc acești copii pe Mona acolo? Copilașii o găsesc pe Mona de mult timp, însă, ca să spun așa cum a pornit totul, eu am preluat minunea asta de meserie, meseria de coregraf de la părinții mei. Este o moștenire din familie. Familia mea a fost o familie de coregrafi. Ei au fondat această, Da. Această trupă, Da. Așa s-a numit de la început, trupa AS? Da, s-a numit trupa AS de la inițialele părinților mei, Aura și Sergiu. Aura și Sergiu Ghica și vreau să vă spun, o muncă de peste 45 de ani. Am împlinit chiar acum 2 ani în pandemie, dar n-am putut sărbători. 45 de ani de activitate. Felicitări și Mulțumesc. să știți că nimic nu e întâmplător, pentru că tocmai continuați să creați istorie într-un context, exact cum spuneam la Exact. început, care pare total nefavorabil pentru conservarea tradițiilor, pentru continuarea să definim identitatea unei țări. Așa este. Iar voi, cu creativitate, muncă, energie și... Multă muncă, ai zis bine. Foarte multă muncă. 90% muncă. Mi-au confirmat copiii care au spus Muncim că merg foarte mult. de 3 ori, chiar și de 3 ori se merge De la... 4 ori chiar. De 4 ori? Da. Și de cele mai multe ori avem foarte multe spectacole, evenimente, concursuri și atunci trebuie pregătire intensă, ceea ce ne aduce la palat cam de 4 ori pe săptămână. Dar ia spune-mi, cum e să faci folclor, dansuri, coregrafii folclorice în București? Adică copiii aceștia care vin din anturajele firești, din familie. Cum te sunt atrași de folclor? Păi asta vreau să spun că ține și de noi foarte mult, pentru că noi le transmitem această dragoste de țară, de popor, de tradiție, de costum popular, de tot ce ține de datine și de obiceiurile strămoșilor noștri, pentru că asta ne definește și asta e identitatea noastră a poporului român. Noi, practic, la sală facem și dansuri moderne, realizăm atât dansuri moderne cât și dansuri populare. Nu putem să uităm dansurile populare pentru că ele sunt în esența noastră ca și popor. Mi se pare interesant și de povestit că acești copii fac și dansuri moderne, tot aceiași care dansează și fac aceste coregrafii tradiționale. Exact. Vorbesc acum din perspectiva unei fete care a început să facă dansuri populare, tocmai din dragul pentru tradiții, crescută lângă Timișoara, la sat. Mi-aduc aminte că ăsta a fost primul meu pas spre toate celelalte dorințe ale mele, și anume să intru într-un ansamblu de dansuri populare. Nu mi-aduc aminte exact ce m-a atras, dar știam și simțeam că acesta ar putea fi viitorul. Faptul că vedeam mai mulți oameni la un loc care se distrau, care aduceau distracția altora, care stăteau pe lângă nume mari ale
muzicii sau ale culturii, ca să spun așa, și mi se părea foarte interesant și chiar mă gândeam, Doamne, cred că ăsta este, nu știu, paradisul pentru iubitorii de tradiție. Și au dispărut dintr-o dată. Adică la 2-3 ani de la momentul acela au dispărut. S-au dizolvat foarte multe ansambluri din diverse comune. Spuneți-mi voi cum ați rezistat? Cine vă finanțează? Părinții ne finanțează. Deci asta este cea mai mare surpriză. Neplăcută, bineînțeles, pentru că nu toți au posibilitatea să-și susțină copilașul în drumul ăsta nevoios către performanță, către dans. Dar ce costuri există? Haideți să vedem așa, costumele. Ce înseamnă costumele acestea? Costumele pe care tocmai le-ați văzut sunt unele dintre cele mai costisitoare și greu de creat. Sunt costume cele din zona Oașului, da. Și tot ce ține de folclor autentic, automat vorbim de sume extrem de mari. Ca să știe și cei care ne ascultă, vorbim de costume autentice. Noi vorbim de costume create după cele autentice, dar încercăm să păstrăm fix linia autentică a costumului și ca tot ce ține de autenticitatea sa. Dar e foarte greu de realizat acest lucru și trebuie materiale foarte scumpe, trebuie un om care să se priceapă să le creeze, să le confecționeze. Și acest lucru înseamnă extrem de mulți bani și, bineînțeles, părinții sunt singurii sponsori ai trupei AS. Este o dovadă că cerere pe piață este. Cerere pe piață pentru activități de genul acesta care se duc și în zona nemuririi, că vorbim totuși de tradiție și tradiția exact. De fapt este tot o formă de educație, da? Care presupune niște rigori, presupune niște responsabilități, ieșiri din zona de confort și observ că acești copii le îmbrățișează cu plăcere, îi văd atât de fericiți când vorbesc despre activitatea lor, nu li se pare nefiresc să aibă atâtea reguli? Nu li se pare nefiresc, tocmai că ies din rutina asta cu care s-au obișnuit, școală, acasă, lecții, tehnologie, care, bineînțeles, este bună, dar până într-un anumit punct, este utilă, adică. Noi încercăm să îi luăm un pic din fața acestor gadgeturi și calculatoarelor și tehnologiei și să le creăm o altă lume. O lume a spectacolelor, o lume frumoasă, o lume în care trebuie să știe ce înseamnă munca în echipă, familia AS, trebuie să știe să aibă grijă unii de alții, trebuie să-și definească caracterul, trebuie să se respecte unii pe alții și foarte multe lucruri de vorbit despre acest lucru și asta e și marea lor surpriză și le place foarte mult. Văzându-i așa la prima vedere, chiar le-am spus sincer, zic, sunteți sănătate pentru privire, sănătate fizică, sănătate pentru minte, sunteți efectiv definiția unui corp sănătos, cum se spune, da? O minte sănătoasă într-un trup sănătos și deci mi se pare, nu știu, dovada că părinții ar trebui să facă eforturi mai mult în direcția asta decât în alte direcții. Dar asta este o părere personală și în cazul în care sunt părinți care sunt de acord cu ceea ce am spus acum, aș vrea să știe că iată câte oportunități sunt pe piață, oameni dedicați. Deci nu există oameni dedicați în piață care să dorească să se implice. Nu vine să cred să-mi spună 2 copii de 8 ani, de 7 și 8 ani, să-i văd, nu știu, să-mi spună niște lucruri efectiv într-un mod pe care nici adulții nu știu să le exprime de multe ori. Exact. Este un lucru care trebuie promovat. Și mă leg de acest subiect. Sunteți invitați în, nu știu, emisiuni. Am observat asta pentru că de aceea probabil și participați, dar sunteți invitați des acolo unde se promovează valori, unde se promovează educație? Suntem invitați, din păcate nu putem onora toate invitațiile posturilor de televiziune. Ei sunt totuși destul de micuți și încercăm să îmbinăm și școala și activitatea de dans și absolut și timpul lor liber, într-adevăr. Nu putem să punem foarte multă presiune pe ei și un program foarte încărcat de 4 ori pe săptămână, mai ales când pregătim concursuri, când plecăm în deplasare, în țară. De exemplu, am avut un concurs la Zărnești, am avut concurs la Târgu Mureș, am avut la Baia Mare. Este destul de dificil pentru că ei sunt micuți și
vă dați seama. Și cum puteți să vă împăcați programul astfel încât ei să se poată ține și de școală și de activitățile acestea care nu înseamnă doar repetiția din sala de antrenament? Neglijează? Adică mai lipsesc de pe la ore? Foarte rar se întâmplă, nu sunt de acord cu lipsitul de la școală, pentru că pierd și se recuperează destul de greu materia. Ideea este să încercăm să îmbinăm cât se poate, ca această activitate fiind extrașcolară este practic de timp liber, adică să nu afecteze absolut deloc școala și modul în care merg ei la școală și orele lor de curs și așa mai departe. Încercăm să avem seara, orarul, deci pentru dans avem seara, de regulă repetițiile, lunea, miercurea, vinerea. Vinerea stăm un pic mai mult deoarece urmează weekend și atunci ne permitem. Sâmbătă la fel, avem toată ziua la dispoziție, repetăm chiar și 6 ore și 7 ore. Este greu, dar e frumos. E de felicitat inițiativa. Mulțumim. Și noi mulțumim pentru că, iată, îmbogățiți țara și duceți așa lucruri frumoase dintr-un colț într-altul al țării, pe lângă faptul că copiii, prin definiție, sunt emoții, sunt bucurie pură și sinceră. O întrebare, câți copii aveți la ora actuală în ansamblu? În ansamblu, a zis bine, în trupă sunt 40 de copii, însă în toate grupele mele de începători și avansați avem peste 150 de copii care frecventează cursurile noastre și practic ei sunt pepiniera noastră de talente. Încercăm să-i promovăm în momentul când ajung la anumite capacități motrice și încearcă ei să se depășească, să se autodepășească, atunci încercăm să-i promovăm la performanță, la grupa avansată și performanță ulterior. Îi încurajați și în direcția de performanță. De ce întreb asta? Pentru că participați la foarte multe concursuri, campionate și chiar aș vrea să întreb despre Campionatul European de Folclor. Chiar există așa ceva? Există. Vorbim de așa ceva în contextul globalizării? Da, există și din păcate noi am prins exact momentul pandemiei. Noi ne pregăteam pentru acest campionat european de folclor și l-am ratat din cauza COVID și tot ce s-a întâmplat acele perioade. Știți cum e, așa se scrie istoria și până la urmă și ei trebuie să știe că fac parte dintr-o istorie când vor povesti, cum ziceam, de amintirile lor, da. Dar important e cum continuați, cum vă redresați după momentul ăla. Ne-am redresat chiar foarte repede, n-a fost deloc ușor, dar am fost uniți, am fost o mare familie, așa cum trebuie să fie o familie și la bine și la rău și la greu, la greutăți. Am mers mai departe, noi nu ne-am oprit din antrenamente, am repetat aproape zi de zi și în pandemie, nu am avut voie în interior, am fost în parc, am fost oriunde puteam în zona de aer liber, unde nu puteam intra în interiorul instituției, atunci ieșeam în parc și sănătate curată, mișcare în aer liber. Până la urmă și asta este o lecție, cum ziceai, de, nu știu, de echipă, o lecție cum treci peste greutăți, o lecție care cumva se perpetuă prin ei și de la unul la altul și sunt foarte curioasă când un membru din ansamblu, din trupă, se retrage sau pleacă mai departe, nu știu, și-a zborul, că știm cum e, vin, pleacă. Cum reacționați? Cum reacționează coechipierii? Nu este ușor niciodată să te desparți de cineva cu care ai avut o legătură atât de strânsă și un copil pe care practic l-ai crescut și l-ai adus de la zero până la punctul de performanță. Este foarte greu și așa, cu fiecare copil care se retrage, bineînțeles că nu este des nu se întâmplă des lucrul ăsta să se retragă, dar și când se retrage, o părticică din noi așa e Dar tristă. rămâneți prieteni cu ei, da? Absolut. Fiecare își urmează calea, bineînțeles. Părinții hotărăsc de cele mai multe ori dacă este calea pe care doresc să o aibă pentru copiilor, să urmeze cursurile de dans sau mai departe să facă cu totul altă activitate. Până la urmă, ca în orice domeniu, chestie de alegere, misiunea voastră este să fiți acolo și să reprezentați ori o amintire, ori o ușă deschisă pentru viitor. Mă gândeam acum că discuția noastră cred că nu avea același farmec dacă nu îi întâlneam pe copii aici față în față, măcar pe cei doi reprezentanți, că am înțeles că aveți atât de mulți. Dar
la ce mă gândesc? Voi dezvoltați o calitate, o aptitudine atât de necesară zilelor de acum și zilelor viitoare, evident, inteligența emoțională. Exact. M-am emoționat atât de tare, uitându-mă la ei, m-am regăsit, m-am bucurat, m-am entuziasmat. Dacă eu am simțit asta, bănuiesc că toți cei care ne privesc în egală măsură trebuie și simt asta și îmi dau seama că misiunea voastră e cu atât mai mare. Povestește-mi puțin despre costumele acelea verzi. Am văzut o coreografie și o putem descoperi toți dacă căutăm pe internet. O coreografie atât de frumos interpretată la unison, cu niște costume verzi, un adevărat regal, spectacol, nici nu știu cum să-l numesc. Mi se părea incredibil. Cum reușiți? Câți oameni sunteți implicați în munca asta de a-i organiza și disciplina? Este într-adevăr o muncă asiduă, ca să spun, să poți să-i faci pe toți să danseze sincron, să facă pasul în același timp, este mult de muncă. Vorbim și de copii cu vârste mici? Exact. Da, pentru că despre asta este vorba la noi, la trupa AS. Încercăm să atingem maximul. Vrem să atingem perfecțiunea. Știu că nu se poate lucrul acesta, dar măcar putem încerca în fiecare zi cu toată activitatea pe care o facem. E foarte important ca dansul să fie sincron. Despre asta e vorba. Când e vorba de ansamblu. Dacă e un solo sau dacă un duet e altceva, dar în momentul când ai 40 de copii pe scenă, ei trebuie să facă fix la fel, în aceeași direcție, totul trebuie perfect și la milimetru. Poate cei care am câștigat până acum. Cu siguranță. Poate cei care ne urmăresc se gândesc, măi, da, Simona atât de tare exagerează vorbind că wow, că nu-i vine să creadă. Eu mă gândesc la munca din spate. E într-o perioadă în care totul e pe fuga înainte, pe repede înainte. Totul este atât de nesigur, atât de, cum spuneam, nu știu, tinerii sunt dezorientați. Totuși presupune răbdare, procesul acesta de a învăța o coreografie și de a o duce la perfecțiune, presupune răbdare, aceiași oameni, adică perseverență, foarte important. Exact. Și exact, nu poți să începi cu 2 și să continui cu alții. Mai înlocuiești pe aici, pe acolo, dar nu poți să ansamblu întreg să-l completezi sau descompletezi. Este o adevărată mobilizare și din partea părinților să aibă responsabilitatea de a-și aduce copii, de a fi ei responsabili, că totuși copiilor trebuie să fie acolo și să nu se lase furați de alte preocupări. E de aplaudat. Doar din București sunt membrii ansamblului? Da, suntem doar din București, din toate sectoarele și din Ilfov și... V-ați aștepta cumva, mai ales după tot ce urmează de acum încolo pe piață, adică fuzionarea aceasta între zone, între orașe, vedeți că e mult mai facil să te miști. V-ați aștepta să vină copii și din alte zone ale țării? Cu mare drag îi primim. Dacă vin, cu mare drag. Dacă au domiciliul sau dacă vor sta în București pentru a putea participa la repetiții, pentru a putea frecventa cursurile noastre așa cum trebuie, exact cum spuneai și tu inițial, e foarte important sincronul ăsta. Cum ajungi să faci toată performanța asta și să ajungi să iasă un sincron perfect. Repetiție multă de tot, deci multă de tot, pentru că repetiția e mama învățăturii, după cum știm. Da. Nu au voie să lipsească. La performanță asta cerem, deci la grupele de performanță, la ansamblul mare, nu au voie absențe, nu au voie vacanțe decât când le dăm noi, adică sunt foarte multe reguli, extrem de multe reguli. Performanța nu se face decât prin multe reguli și părinții trebuie să fie la unison cu noi, trebuie să fie suflet, trup și suflet cu noi. Și din punct de vedere al timpului petrecut, trebuie să aștepte copiii, trebuie să-i aducă, trebuie să-i ducă înapoi acasă și așa mai departe. Adică sunt foarte multe lucruri pe care fără părinți și fără seriozitatea lor nu reușim să le facem. Ce pot eu să confirm ascultându-te este că a fi acolo în mijlocul unei asemenea, nu știu dacă să zic de gașcă, de trupă, cât în mijlocul acestei activități, așa, este un lucru care, nu poate fi egalat de nimic. În sensul că, în momentul în care ajungi între alți copii care, pe lângă că își împărtășesc
nu știu, lucruri personale, adică experiențe personale, învață să se distreze, sunt temperați, sunt aduși la valori egale, ca să zic așa, că asta înseamnă un ansamblu până la urmă, dar atunci când ies în afara repetițiilor, adică când ies la spectacole, la evenimente, zicea, deci m-am topit când a spus că îi place că merge la anunț sau la petreceri și învață pe alții să danseze. Acel sentiment, eu spun asta acum pentru cei care nu au trăit niciodată sentimentul, da? E un sentiment incredibil. Dacă și nu... unic. Și unic, da. Dacă ne ajunge la maturitate, când trebuie să iei alte decizii și să faci, nu știu, alegeri care nu mai țin de ce-ți place, ci de ce trebuie, eu cred că foarte mulți am rămâne într-un ansamblu și chiar am auzit foarte mulți adulți care visează că atunci când ajung la independență financiară să se întoarcă în ansambluri. Prin țară chiar se practică. Da. Ați auzit și în București asta? Eu știu doar atât, că tot ce a fost în trupa ASCA și copilași, care au evoluat și sunt foarte multe generații, vă dați seama, în peste 45 de ani de activitate am văzut o groază de copii care, bineînțeles, în momentul când au ajuns la apogeul carierei lor de dansator, după 18 ani, pentru că totuși până la 18 ani putem să îi numim copii și să facă performanța la noi la trupa AS. După 18 ani, bineînțeles, și-au regăsit, și-au găsit calea tot în lumea artistică și tot în zona coreografiei. Mai ales că voi oferiți și șansa altor tipuri de dansuri, adică sunteți diversi, sunteți cumva, mai ales fiind în București, aproape de multe oportunități și n-am decât cuvinte de încurajare pentru ceea ce faceți, pentru că este o activitate complexă. De ce e important să păstrăm tradițiile? Acum întreb un om care chiar e în măsură să-mi răspundă la întrebarea asta. De ce e important să păstrăm tradițiile și să facem așa o punte între ce a fost și ce va fi, având în vedere că vine globalizarea, oricum ce mai contează? Intrăm toți pe digitalizare, pe lumea virtuală. Sau ce înseamnă tradiția și de ce e important să o mai păstrăm? Tradiția este importantă pentru că asta ne definește pe noi ca și popor. Dacă le pierdem tradițiile și obiceiurile strămoșești, ne pierdem noi prin definiție, ne pierdem noi ca persoane. Tot ce se întâmplă în ansamblul nostru, în trupa AS, definește caractere, îi face mai puternici pe copii, îi face mai sociabili, îi face mai buni, îi învață să fie caritabili, îi învață să împartă, îi învață o groază de lucruri. Noi nu facem doar dans, facem și educație cu ei, astfel încât în momentul când vor ajunge să nu mai participe la cursurile noastre, să nu mai fie în trupa AS, să-l poți numi un adult adevărat, un adult sănătos, un adult cu principii și un viitor om de calitate. E foarte important să nu uităm de folclor. Folclorul este esența noastră și chiar dacă noi nu suntem o trupă de folclor, noi încercăm să îmbinăm și tradițiile și obiceiurile prin micile mostre de dansuri pe care le prezentăm din toate zonele României, din toate zonele folclorice. Încercăm să aducem și să păstrăm vie amintirea a tot ce a fost frumos în poporul nostru de-a lungul anilor și cred că ar trebui ca cei mici, chiar dacă este era tehnologiei și tot ce se întâmplă este pe repede înainte, așa cum ai spus, nu trebuie să uităm niciodată cine au fost strămoșii noștri și ce ne-au lăsat în urmă, ce suntem noi acum ca popor datorită lor. Practic, promovați și ideea de valoare autentică și anume că tot ce e valoros e greu. Da, deci ce e ușor e la îndemână oricui, dar pentru a fi un tânăr, un adult, da, de valoare, trebuie să știi și ce înseamnă greul, adică să accepti și partea asta Absolut. A vieții și să o duci cu onoare, cum s-ar spune înainte, exact. Da? Acum, pentru că am atins, iată, un subiect sensibil legat de oamenii valoroși, da, pe care
nu că îi pierdem, că scopul nostru este să-i încurajăm să continue să existe, da? Corect. Dar știm foarte bine, acum nu ne ascundem după perdea, cât de greu este să ajungi un om valoros, așa, adică să te ții acolo la înălțime, să îți acoperi cheltuielile atunci când muncești, pentru că, cum spuneai, nu toți părinții își permit să susțină copiii, dar și pentru a face o punte, să-i ajuți pe cei care nu își permit, dar sunt merituoși, ar trebui să îi integrăm și pe ei alături de ceilalți. Trebuie sprijin. Cum primiți voi finanțare sau cum vă pot susține cei care iubesc ceea ce faceți, mai ales că sunteți un ansamblu? Nu vreau să greșesc, cred că printre cei mai tari din țară. Mulțumim. Zic asta așa pentru că n-aș vrea să credem că alte ansambluri nu au valoare, din contră, Absolut, sunt foarte multe. Sunt foarte multe valoroase. Doar că voi faceți cumva, nu știu, un pas foarte mare înainte. Evident, cu o muncă pe măsură, dar vă adresați cumva unui viitor foarte ambițios. Adică aveți proiecte mari, sunteți invitați în foarte multe țări, în foarte multe zone, chiar și în țară, dar spuneai că nu puteți să le onorați pe toate și cred că și partea financiară vă oprește câteodată. De cele mai multe ori. Și cum ar putea să vă ajute? Sau cum vă puteți câștiga voi bănuții pe lângă a merge la evenimente sau la spectacole? Ce altfel de colaborări v-ar ajuta? Deci 99% din ajutorul nostru este, așa cum v-am mai spus, e venit din partea părinților. Ei sunt sponsorii noștri oficiali, însă de cele mai multe ori, așa cum v-am mai spus, nu pot susține integral tot ce înseamnă deplasări, tot ce înseamnă concursuri, e vorba de taxe de concurs, e vorba de deplasări, de transport, câteodată și cu avionul, bilete de avion, știm foarte bine că sunt foarte scumpe, costumația trebuie la fel adaptată, iarăși mergem pe un anumit stil de dans, trebuie făcute costume noi și așa mai departe. Aceste lucruri sunt foarte costisitoare și de cele mai multe ori ajungem să renunțăm la anumite idei pe care le avem, anumite proiecte, anumite lucruri mărețe pe care simțim că ar trebui să le facem și ni le dorim din tot sufletul și noi și copiii, eu ca și coregraf și copiii mei la fel, dar nu reușim să le facem fără ajutorul donațiilor sau sponsorizărilor. E curios că toți așteptăm să vedem profesioniști în jurul nostru. Mă refer la oamenii care sunt deja profesioniști la rândul lor în domeniul pe care îl practică. Și sunt foarte multe firme, branduri românești de valoare. Unii dintre ei deja v-au și ales să colaborați și e o bucurie, așa cum cred că ai mai spus cândva undeva, știu eu, că se bucură copiii, să se vadă copii deja ajunși la o anumită vârstă, să se vadă ca figuri pe anumite afișe publicitare, da, pentru unele branduri, din copilăria lor. Și spun, wow, cât am crescut. Practic, contribuim și la niște amintiri. Și, așa cum spuneam, mă gândesc că sunteți deschiși la colaborări cu branduri românești valoroase, care vor să colaboreze cu profesioniști. Ce nu știu, dacă aveți o asociație sau dacă aveți un loc unde pot contribui oamenii de bună credință sau pasionați de tradiții și folclor și de frumos, unde ar putea să vă susțină atunci când simt nevoie. Da, noi avem o asociație non-profit, se numește Asociația Dance Us, chiar după numele trupei. Acolo pot oamenii care ne iubesc sau care iubesc folclorul și iubesc copiii să ne ajute, să ne susțină prin donații sau sponsorizări. Și, bineînțeles, avem și pagină de Facebook și pagină de Instagram și acolo putem tot timpul afișăm și ținem la curent oamenii cu toată activitatea noastră.
Fiți invitați la cât mai multe evenimente sau apariții care să vă pună în valoare, da? Mă refer aici la tot ce înseamnă mass media, pentru că doar așa putem să inundăm România de energia, de vitalitatea și frumusețea a tot ce înseamnă acești copii și activitatea voastră. Și pentru că nu vorbesc în gol, nu vorbesc aici doar de dragul cuvintelor frumoase, am un dar pentru tine. E o tradiție deja, iată, vorbim de tradiții în acest podcast, să ofer o plachetă, un obiect, un simbol cu greutate și la propriu și la figurat și te rog să testezi asta. Mulțumesc tare mult! Ți ofer cu mare, mare respect, pentru că, să știi, mi se pare că o voce a generației înseamnă exact ceea ce faci tu și ce face echipa pe care o reprezinți. Super. O voce a generațiilor viitoare, dar și o voce a generațiilor care deja fac parte poate dintr-o generație trecută. Ești undeva la mijloc și este foarte frumos. Noi trebuie să creăm punți, acesta e și scopul proiectului, a podcastului Vocea Generației și nu avem cum decât încurajându-ne unii pe alții să fim mai buni și să căutăm energie acolo unde se poate, pentru că avem nevoie la rândul nostru de energie și de susținere. Eu vreau să vă spun că tot ceea ce fac eu și tot ceea ce realizez la Trupa As și tot ce am învățat de la părinții mei, o fac din toată inima și cu toată pasiunea pe care o am eu și tot ce mi-au transmis ai mei și toate cunoștințele și toată moștenirea genetică, ca să spun așa. Absolut tot ce fac, o fac din inimă și în momentul când faci ceva din suflet, treaba este foarte bine. Eu cred foarte mult în emoții și în lucrurile făcute din suflet, pentru că în marea de activități pe care cu toții o avem, pentru că fiecare e făcut într-un anume fel și e lăsat pe pământ cu o anumită misiune, eu cred că fiecare 10% dacă poate din activitatea sa să o direcționeze spre păstrarea tradițiilor și a valorilor sănătoase, cum îmi place să spun, e deja mai mult decât suficient. Sigur. Știți, hai să dăm mână cu mână. Exact. Puțin câte puțin și se face un lucru minunat. Și aș vrea, dacă nu cer prea mult, să-mi spui, nu știu, o vorbă, un proverb pe care, iată, Mona Teodorescu, prietena copilor de la Trupa As, așa mi-ai rămas în minte și în suflet, îl folosește des sau pentru care e cunoscută. Sunt mai multe proverbe care aș putea să le folosesc. Eu cred că nu neapărat un proverb m-ar defini. O zicală din popor. O zicală din popor. Nu lăsa pe mâine ce poți face astăzi și de regulă încerc să aplic toată treaba asta și mereu mă țin de... Întotdeauna termin astăzi la repetiție ce am de făcut, nu las pe mâine, lasă că mai e și mâine o zi. Întotdeauna încerc să fiu perseverentă și să fac absolut cum trebuie lucrurile și probabil că de aceea este și treaba bună. Mona, pentru că vorbim de copii și vorbim de copii, iată, în ansamblu, da? Nu există riscul că atunci când, nu știu, ei sunt duși sau promovați la concursuri, la tot felul de competiții, pe lângă faptul că devin competitivi, să se nască între ei și conflicte sau supărări sau dezamăgiri? Este adevărat că se întâmplă și acest lucru câteodată, dar mereu, întotdeauna, după fiecare concurs, indiferent de rezultat, recunosc că ne-a ajutat Dumnezeu și am luat toate premiile și trofeele până acum și nu am avut dezamăgiri de acest gen, dar este o competiție între ei, automat, chiar dacă sunt ei ca o familie mare și uniți și o echipă minunată, întotdeauna, dacă există un moment în care un copil este, să zicem, are un solo sau un ceva, un solistic, un moment în care este un pic mai în față sau este mai bine văzut acolo, promovat și într-adevăr în acel moment și cei din spate, ok, vreau și eu să mă văd la fel de mult ca acel copil sau vreau și eu sau sunt tot felul de dar nu sunt lucruri grave, adică nu... Aveți voi grijă să le duceți în direcția bună. Absolut.
Printr-o mică ședință întotdeauna se rezolvă totul și vorbim întotdeauna foarte deschis unii cu alții. E foarte important că puteți corecta lucruri exact din câmpul muncii, cum s-ar spune, adică exact practic. Mă gândesc că, într-adevăr, așa se și procedează, așa se și culeg valorile în folclor, tocmai punându-l în scenă, punând mai mulți tineri în scenă și văzând care dintre ei ce valențe au. Exact. Până la urmă e foarte important să știm că, de fapt, așa se face o selecție. Dar, din nou, ajungem la subiectul ce facem cu acei copii care nu ajung în asemenea anturaje, grupări și oportunități. Muncesc mai mult ca să ajungă. Bineînțeles că cu talentul te naști, dar talentul trebuie întreținut, pentru că el e doar 10% din reușită. Până la urmă tot munca e numitorul tot munca comun. Este 90% și ea valorează cel mai mult. Adică un talent care nu este bine întreținut prin multă muncă se pierde. Spune-mi, te rog, un loc unde vă doriți să ajungeți și nu ați ajuns încă, din diverse motive, și mă refer aici care s-ar fi putut rezolva, dar nu ați reușit să le remediați. La Campionatul European de Folclor vrem să ajungem. Neapărat. Ce aveți nevoie pentru asta? De ce aveți voi nevoie pentru a ajunge la acest campionat? De sponsori, de bani, de foarte mulți bani pentru a putea plăti biletele de avion, pentru a putea plăti deplasarea, 40 de copii, nu este ușor, pentru a putea crea huse speciale de costume pentru transportul pe avion, pentru a plăti taxele de acolo, pentru cazare, pentru masă. Asta. V-ați gândit vreodată să faceți, nu știu, punte comună, poate cu alte asociații de cultură din țară? Pentru că vorbim aici de spațiul privat sau semi-privat. Să inițiați ceva ca să faceți cumva o mare familie și la nivel național, să vă susțineți mai ușor, nu știu, să vă gândiți poate la un spectacol în care să dați șansa, iată, acum îmi vine o idee creativă de moment, dar de fapt este rolul nostru să găsim soluții creative la orice. De exemplu, nu știu, să le dați șansa și copiilor din provincie să testeze cum e la voi, într-un spectacol, într-un eveniment creat sau organizat de voi? Este o idee minunată și ar trebui, sincer, să pentru că la nivel de comunități din provincie chiar există asociații culturale, mai mici sau mai mari, dar fiecare poate fi o punte pentru un reprezentant de seamă din zona lor, că toți doresc să ajungă mai departe. Sincer, mie mi-ar plăcea foarte mult și am avut ideea asta împreună cu fratele meu, care și el este coregraf, Cătălin Ghica. Noi doi am avut de fapt o idee împreună, ideea de a se face un ansamblu național, un ansamblu național de copii. Așa ceva nu există în momentul de față. Mi se face pila de găină numai când spui. Mult și să fie nu doar de la trupa, să fie cei mai buni copii din România. Îmi aduc aminte din copilărie, că vorbim de experiențe și amintiri din copilărie, da, mai contemporane, adică nu din vremea lui Ion Creangă, da, se făceau cursuri de fotomodel, de modeling, nici nu mai contează, se făceau cursuri de orice fel, atunci apăruse moda asta de a merge cu caravana prin țară, din București, da, și a invita pe copii la tot felul de activități extrașcolare. Și țin minte că eu, fiind din Timișoara, am spus da la orice mi se propunea, doar din dorința asta de a merge undeva mai departe decât satul sau orașul meu. Și mi-aduc aminte ce frumos a fost când am venit prima dată, în 2002, aveam chiar vârsta Ancăi. Stau și mă gândesc că acum aveam 7 ani ca și ea, exact 7 ani. Doamne, mi se face pielea de găină. Și am venit la era un eveniment foarte mare, da? Un regal, nici nu mai știu dacă era un concurs sau era un eveniment anual, da, de modeling, în care ne-am reunit din toată țara copii pentru a defila, pentru a fi noi modele, vedete și așa mai departe. Și a fost așa o experiență care mi-a arătat cât de mult contează și în fața celor din zona mea să fiu reprezentantă acolo în București sau undeva la nivel național și mi-a arătat cât de mult contează să cunoști oameni din mai multe zone, adică să faci schimb de experiență. Absolut, contează enorm. Eu nu aș fi fost cu siguranță aici unde sunt astăzi să-mi doresc tot ce-mi doresc astăzi și sunt foarte fericită cu alegerile mele fără această experiență. Și noi sunt sigură că avem foarte multe de învățat de la ansambluri din țară și încercăm să facem un regal, așa cum ai spus tu, de acest gen. Un regal. E un regal, trebuie să vină toată lumea din România și
toată lumea artistică, ca să spun așa, toate ansamblurile și să facem un spectacol grandios. Mai ales că voi sunteți deja o forță în piață. Și spune-mi un proiect ambițios pe care încă nu l-ai realizat, dar ți-ai dorit să-l realizezi, dacă știi. Este un concurs de dans și muzică, se numește Us Dance and Music Competition. Îmi place să obțin promisiuni de la invitați, ceea ce cred că este și important pentru proiectul acesta. Așadar, îți doresc mult succes. Mulțumesc din suflet!